În timp ce mănânci acadeaua aia delicioasă, poți să-mi spui cum te cheamă pe tine? Vital. Victor! Și mai cum? Costan. Și mai cum? Cățel. Victor Costan Cățel? Așa te cheamă? Da. Interesant. Și tu ce ești? Fetiță sau băiat? Băiat. Băiat. Ai zis înainte că ești cățel. Deci ce ești? Cățel. Bun, ne-am înțeles. Și cum ești tu? Cățelul. Cum ai spus? Cățelul. Ești un cățel urât? Vai de mine! Și un cățel frumos poți să fii? Cum e un cățel frumos? Ne spui cum e un cățel frumos? Rămâne să aflăm răspunsul cum este un cățel frumos. Sugar este o cățelușă frumoasă? Da. Tito e un cățel frumos? Nu, e urât. Tito e un cățel urât? Da. De ce spui asta? Ne mai gândim bine. Dar poți să-mi spui, te rog, câți ani ai? 2. 2? Sunt de mică, tu mare. Sugar e mică și Tito e mare. Da, știm asta. Dar auzi, tu acum ești mic, să zicem, ai 2 ani. Și o să vină ziua ta, în 8 aprilie. Cât îți dorești de ziua ta? Nu dau fuzetă. Nu o să mai iei suzetă. Renunțăm la ea, da? Și ce-ți dorești cadou de ziua ta? Un lup. Un lup! Lup. Un lup rău îți dorești. Și altceva ce-ți dorești de ziua ta? Lup frumos. Și un lup frumos. Și îți mai dorești ceva de ziua ta? O leu fioros și leu frumos. Un leu fioros și frumos. Și altceva îți mai dorești de ziua ta? Cadou! Ce? Ce vrei cadou? Nimic. Nu vrei nimic? Niciun cadou? Eu doresc cadou. Dau lup e cadou. Aha, ok. Bine. Dar auzi, poți să ne spui, te rog, care e mâncarea ta preferată? Cadou porcasta. Acadeaua porca e preferata ta. Și dimineața ce-ți place să mănânci? Cadou lup. Cum? Cadou lup. Acadeaua lup, ok. Dar de mâncare, astea nu sunt mâncare, astea sunt altceva. Ce mănânci tu de obicei? Cadele! Cine mănâncă cadele? Cine mănâncă acadele? Masa. Mașa mănâncă acadele. Dar, Victor, mâncare. Ce-mi cer tu mereu de mâncare? Se tătică dinte. I s-a stricat un dinte. De ce? Păi nu i-a spălat, cred. Și a mâncat prea multe acadele. Tu ai grijă de dințișorii tăi? Da, mănânc bobonă și mă spăl. Mă sare pe iusă. Tu ai periuță? Da. Și cum te speli pe dințișori? Așa. No, bine. Deci te mai întreb o dată. Îmi spui ce îți place să mănânci? Nu. Nu? Bine. Nimic. De asta sunt și petiția și acadelele. Eu știam că îți plac foarte mult vafele. Ce zici de asta? Nu! Nu-ți plac vafele? Sunt foarte convinsă că îți plac vafele cel mai mult. Nu văd vafele, îmi plac. Acadele. Dar atunci de ce îmi cer toată ziua vafă? Vafă, vafă, vafă. Vreau vafă. Așa spui mereu. Să ții minte, amintirea asta. Dar auzi, Victor, poți să-mi spui, te rog, ce-ți place să îți citim? Care-i cartea ta preferată? Cu cofița roșie. Cu scufița roșie. Serios. Ne surprinzi. Cine ți-a citit Scufița roșie? Eu citit sigur. Tu singur. Super. Și altă carte, altă poveste? Ce-ți place să citim? Nimic. Nimic? Nimic. Cei 3 purceluși? Da. Capra cu 3 iezi? Da, vreau capa cu teiezi de ziua. De ziua ta vrei capra cu 3 iezi? Da. De ziua mea? Încă nu e ziua ta, dar o să fie peste câteva zile, în 8 aprilie. Du-te să iei cartea cu capa cu teiezi. Dar de motanul încălțat ce spui? Aia îți place povestea?
Da. Și care îți mai place? Cu căcăunul. Aia e cu căpcăunul, da. Cu căcăunul sec. Cu căpcăunul Shrek, ți-ai amintit de el? Și ce carte îți mai place? Nimic, dar cu semisul ăla. Doar cu semișul ăla. Vrei să-ți dea mama cartea aia? Da? Gustări rapide, scrie pe ea. Ție ce-ți place să primești la gustare? Cadaură. Ah. Și de mâncare? Nimic. Nimic. Ok. Dă la mama. Bun. Mai ai altă carte, poveste preferată? Nu. Am înțeles. De o carte cu cupleul de scos păcălit de bupe. Și cursul păcălit de vulpe. Băi, cine a dus la grădiniță? Cum? Ce ai zis de grădiniță? Când a dus la grădiniță? Când vrei tu, de preferat în fiecare zi și chiar mâine, adică luni. Luni? Da. De luni începe grădinița. Când le ducem acasă? Și după aceea vii acasă. După ce mâncați, după ce vă jucați. Cine vine după tine? Bubu. Bubu, serios. Bubu n-a venit niciodată. Cine vine după tine cu mașina? Cine vine? Tata. Da! Când vine mama? Mama când vine? Când o să aibă o zi liberă de la lucru. Atunci o să vină mama. Da? Și tata de fie. Și tata o să fie, da. Și dacă nu poate mama și nu poate tata, cine vine după tine? Bunii. Bunii, da. De când nu poate bune să mă duse. Când nu poate bunii, găsim o variantă. Vedem noi. Când ducem la grădiniță? Mâine, luni. Dar Când ducem la bunii? după ce vii de la grădiniță, te duci la bunii. Da? La târziu. Nu e să mai ia la bunii. Nu se poate doar la bunii, Victor. Dar auzi, la grădiniță ce faci, iubire? Câte mai ia? Mâine e Maria. Și e noi la grădiniță. Și tu mergi la grădiniță. Poți să-mi spui, te rog, care e jucăria ta preferată? Am apa. Cu ce îți place să te joci? Cu apa. Cu apa. Și cu mai ce? Te dau și te fie pe jos ud. Să fie pe jos ud? Și să alunecăm? Nu. Atunci, nu cred că ar trebui să fie apă pe jos. Trebuie să fie o apă pe jos. Și cu ce îți place să te mai joci? Cu ce jucării? Cu nimic. Cu nimic. Dar jucăria ta preferată, fără care n-ai putea? Care este jucăria ta preferată? Nimic. Tu, iubire. Dar ia spune tu mie, te rog, unde îți place să mergem? La du-te să-i lupul. Să iau lupul? Bine, mă duc și vin imediat. Poftim, lupul. Cu plăcere. Cu dragul. Cu tot dragul. Nu te-am înțeles cu Acadia Manguriță. Cum ai spus? Cu tot dragul. Mulțumesc pentru că ai spus încă o dată. Deci, Victor, care e povestea ta preferată? Nimic. Niciuna. Nici acolo. Eu știam că îți plac poveștile cu lupul, cei trei purceluri. E de dacă poate cu o spate de ope. Bine, draga. Dar auzi, puiule, unde ți-ar plăcea să mergem? La bunii. La bunii. Și altundeva? Unde ți-ar plăcea să mai mergem? La? Mor. La mall. Și? Unde? La Sibiu. La Sibiu. La zoo. Îți place la Sibiu la zoo? O haba e mai departe. O habai mai departe, da. Uite, o să mergem de ziua ta la zoo. Ești de acord? Cu cine vrei să mergi la Sibiu la zoo? Cu? De ce o haba e mai departe? De ce e o haba mai departe? De ce?
Păi, pentru că sunt câteva dealuri și alte sate până la Ohaba și atunci trebuie să mergem cu mașina. Nu cu avionul. Nu, cu avionul. Cu avionul unde ne ducem? Unde ne ducem cu avionul? La Chișul! La Crișu! O să mergem, da? Vreau că cu mașina. Da. Da, Victor, tu știi câți ani are mama ta? Câți ani am eu? Cum? Câți ani am eu? Tu spui. Am 30. Nu e 3. Ai 2. Am 2 și tata câți ani are? De vezi. 20? 20. Tata cât ai? Câți ani am eu? Cum? 31. Nu cât ai? 30. Și mie cum se asta dau? Cum? Și tu o să ai 3 ani. Și tu și îmi dai atacă de după ce termină asta. Să-ți dau alta Acadia după ce termini asta? Îți mai dau una de ziua ta, bine? Dar, Victor, uite, dacă ar fi ziua mea, ce cadou mi-ai face? Mic. Mulțumesc. Și dacă ar fi ziua lui tata, ce cadou i-ai face? Mică de fie o petrecere cu fără mâncare. Fără mâncare. Deci, și fără mâncare, fără cadouri, da? Dar de ziua ta cum era? Ce vrei să primești cadou? Nimic. Nimic. E bun. Sunt frumoase petreceri de fără mâncare și fără cadouri. Astea sunt așa, de suflet. Da, Victor, poți să-mi spui cine îți place să vină la tine? Suflă lupul? Și ce dărâmă lupul? Casa lui de pai. Casa de paie și după aceea ce dărâmă? A doua casă pe care o dărâmă. Care e? De uiele și de lebe. De nuiele și de lemne. Și mai ajunge la o casă? De care casă? De cărmidă. Și aia o dărâmă? Nu. Și ce face? Pe hol. Intră pe formă. Și ce face? Ce pățește? Cade foc. Căzerul cu apă a căzut și lupul. Au. Nu mai doare. Nu-l mai doare. De frunze. Victor, ți-ar plăcea să vină lupul la tine? Nu, uite frumos să iau. Un lup frumos? O să vină, poate. Dar cine ți-ar plăcea să vină la tine? Lupul frumos și lupul rău. Lupul frumos și lupul rău? Am înțeles. Și cu cine îți place să te joci? Mămălica pentru copii. Cu cine îți place să te joci? Cum cu mămălica? Cu mămăliga? Da, Victor, ce-mi place mie să fac? Ce-mi place mie să fac? Victor, tu știi ce-mi place mie să fac? Tata să fă lupul. Mi dai și mie un pic pe lup, te rog. Nu! Vreau să-l pun aici lângă porceluș. E rău! Dă la mine un pic. Nu. Aruncă-l. Îi aluc la casă. Aruncă-l, tata. Pentru că aia vin până aici. Aruncă-l. Aruncă-l. Nu-l aluc. Nu-l arunci. Nu. Foc și lupul a căzut în foc. Dar cum face lupul? Ție îți plac eroii? Nu mă facă noi, îmi place dau voi. Doar de Capitanul America? Da. Mhm. Bine. Dar, Victor, la ce îți place să te uiți? Da, la desene, aici. La ce desene? Aici. Aici o să te uiți. La ce desene? La desene. Oh, de cum plângi tu după desene? Nu plângi? Nu plângi? Râzi? Ce vrei să te faci când o să fii mare? Nimic. Când o să fii mare, ce vrei să te faci? Rău. De care e rău? Rău spate. Când o să fii mare, vrei să te faci rău, Spidey?
Da? Și ce o să faci atunci? Caca la wc. Bravo, mami, da. Ce-ți spune mama ție cel mai mult? Nu știu că de mersul cu avionul. Ți-e frică de mersul cu avionul asta? Așa ți-e frică? Victor, ești supărat? Nu. Ți-e frică? Ești speriat? Da. Și plângi? La Victor? Mi-e frică de mersul cu avionul. Ți-e frică de mersul cu avionul? E normal. Și mie mi-a fost prima dată frică. Nu trebuie să fie frică. Să nu fie frică. Să fiu? Cum să fiu? Cu minte. Cu minte. Dar unde vrea tu să mergi cu avionul? Unde ai zis? La Chisu! Crișu. Ce-ți place să cânti? Nimic. Cântecelul tău preferat? Vine bine vara, se alte foarte sara. Mai tare. Hoizele pe câmpii, la copii. Bravo. Te rog la guriță. Hie, primăvara, copii. Bravo! Te rog la guriță. Cucuie. Spune, dacă te-ai pus pe cântat, cântă-ne, te rog. Tare, spune tare. Bravo. Atât? Nu mai sunt nimic. Victor, tu știi cu ce se ocupă tata? Ce face tata? Face poze. Da. Și mama ce face? Face poze. Poze? Fac poze acolo. A, eu să fac la celălalt aparat. Aici. Și ție ce-ți place să faci cel mai mult? Poze, mai mult. Aici. Aici îți place să faci poze. De exemplu, mănânc cacadele. Văd. Trebuie să mănânci acadele? Și ce-ți mai place să mănânci? Am mâncare și prăjitură. Și prăjitură și tot. Și de băut ce-ți place să bei? Da, și apă. Ceai și apă? Și suc. Și suc? Tu vrei să dormi? Vreau să dorm toată ziua. Toată ziua să dormi. Cui îi mai place să doarmă? Lui tata. Și lui mama ce îi place? Să doarmă fără sushi. Lui mama îi place ca tu să dormi fără Suzy. Da. Și lui mama ce îi mai place? Poate să eu te dormi tu fără Suzy. Eu dorm fără Suzy, da. Vedeam cu Suzy. Tu dormi cu Suzy? Până la 3 anișori, da? Până atunci. Dorm când sunt bebe. Da. Și acum mai ești bebe? Nu. Ai văzut? Și ce te mai roagă mama să faci? Să fac pipi pe la wc. Și tu faci pipi la wc? Da, și Și cum faci? caca la wc și la bocă. Și la bucă. Și... Caca. A făcut caca la bucă atunci și la bucă. Ai făcut caca la tu și la bloc? La bucă. La bucă? Și ce ai mai făcut la tu și? Am mâncat cu și banii păditula mea. Poți să te mai întreb ceva? Da, te ieri. Ceva cu trăiesc? Mi-ar plăcea să te întreb, îți dorești să ne spui ceva? Nu. Ce Spune ceva. Îți dorești ceva de ziua ta? nimic sau cadou sigur. Un cadou singur? Ce să fie cadoul ăsta singur? Leu și lupul. Și leu și lup. Și ce să faci cu ei? Hei, joc. Să te joci cu animalele astea? Nu mai bine mergem la zoo de ziua ta? Mama s-a pupat pe pusuleș. Ți-a pupat pe pufuleți? Da. Și tu ce mănânci? Cadele. Cadele. Cum salută un erou? Cum ne luăm la revedere? Cum spui tu? La revedere! Pe mânuță ce ai? La o lacrimă. O lacrimă? De unde? De la bubișă.
De la bubiță. Ai făcut bubiță? Unde ai făcut buba? Aș vrea să-mi dai mie bomboana. Ce părere ai? Ne dai? Nu. Mănânci tu pe toată? Sper de cât îi dau alta de oameni. Îmi dai și mie alta de oameni? Da. Da, aia de care este? De copii. De copii? Și e bună? Da. Trebuie să te bucuri. Trebuie să mă bucur. Mă bucur foarte mult. Trebuie să te dau o bomboană de oameni. Îmi dai o bomboană de oameni? Unde e bomboană de oameni? Nu știu. Îi dai și la tata una? Uite, gustă. Îmi dai mie cădeaua cu porc? Lide. Da, să-i dăm la tata să lingă și el. Da. Mulțumim, ești foarte darnic. Te iubim. Cum spui tu? După aia îmi dă înapoi. Acum e rândul meu să lig. Acum e rândul tău să lingi. Poftim. Asta eu nu am lins. Dai, te rog, și mie să ling și eu? Da. Mulțumesc. Și după aia mâncăm. Nu ți-o mai dau. Acum e rândul meu. Nu ți-o mai dau, că îmi place mie mult. Te-am păcălit. Vroiam doar să văd cât poți fi de supărat. Iartă-mă. Mă ierți, te rog frumos. Da. Mulțumesc că m-ai iertat. Îmi pare rău. Îți mulțumesc că ne-ai dat și nouă. Te iubim și la mulți ani îți dorim. La mulți ani, Victor. Mi-a arătat că mi-a flăsule cu la gândiliță. Da. O să dorm fără suzete și o să te duci la grădiniță. Suntem de acord. Sfârșit filmare! Unde scrise? Să-ți editeze filmarea asta, să o ai amintire. Cum îi spui la tata mulțumesc? Mulțumesc. Cu plăcere. Nu te duce la poze. Să mai stea aici? Nu te duce la și vezi. Nu se duce, mai stă aici un pic. Îți place să fim toți trei? Nu. Și nouă ne place. Dar asta e duminica. Și uneori pentru tata nici duminica. Știi că tata lucrează și duminica? Cum e tata? Cum? Minunat? Mirat! Minunat. Și tu cum ești? Mirat! Mirat? Mirat! Minunat. Mirat! Da. Și mama cum e? Minunată! Minunată. Minunată! Te iubesc. Tu ești minunată. Minunată! Tu ești magic cu adevărat. Minunată! Da. Tata cum e? Minunat. Nu e minunat! Da, cum e? Furios! Furios? Când e tata furios? Câte foie tare! Când se înfurie tare? Și tu când ești furios? Că nu mă fui tare! Da, supărat când ești supărat? Când nu mână fiu supărat! De ce o să fii mâine supărat? Mă supărat! De ce? Acum cum ești? Supărat! Cum ești? Trebuie... Uite, eu alte cadoua. Ai pus acadeaua pe mânuța ta, da? Adică mergem să ne spălăm pe mâini. Cum te speli tu pe mâini? Bâl! Cu apă și sabun? Apă de... Cum spui tu când pleacă cineva Papa! și faci și cu mâna? Cine pleacă? Pleacă tata. Merge dincolo. Cum o faci tu cu mânuța? Papa!